nu vă supărați, am zis mai devreme patronii de cluburi. Ce patroni? Ce patronat? Ce cluburi? Avem probabil 3-4 cluburi, restul niște întreprinderi așa, niște forme de viață incerte, nici nu știi unde să le încadrezi. Cluburi susținute exclusiv din bani publici și drepturile de televizare. Mai închegate și mai profesioniste sunt cluburile de pe litoral, unde se servește șampania în roabă, serios. Astea au obiective mai clare și mai ambițioase decât unele cluburi de fotbal din Liga 1. Dacă iei un om plecat de 20 de ani din țară, care a rupt orice legătură cu România și îi arăți clasamentul Ligii 1, te crede nebun. Zice că îi arăți clasamentul Diviziei Județene Ilfov. Jumătate din prima ligă e ocupată de echipele primăriilor de comună din jurul capitalei. În loc să se ocupe de canalizarea sătenilor, primarii bagă bani publici în fotbal profesionist. Da, se ocupă de transferuri și îi fac tactica marionetei angajată pe post de antrenor. Eu sunt alesul dumitale! Eu sunt pus aici să te deservesc! E, și uite așa, prin comparație cu restul clasei, ajungi să crezi că FCSB-ul unui Becali este club profesionist. Un club profesionist în care patronul, sau ce-o fi el în acte, este și antrenor principal, și duhovnic, și naș, și fin, și de toate. Și medic, da. Patronul analfabet e medic, tată. Chiar dacă știu că mor și nu mă vaccinez. La clinica mea, dacă eu nu mă vaccinez, clinica mea nu vaccinează. Pentru ce să fac vaccin? Ca să fac modificare genetică sau ce? Dar lasă-i brenea, Gigi, măcar pe jucători să se vaccineze. Poate de la vaccin le mai crește un picior. Așa vor avea și ei șanse prin cupele europene, nu? Ce vorbești, mă? Patronul unei echipe din Liga 1, care vrea în Liga Campionilor, a decis că jucătorii nu se vaccinează anticovid. Iar cei care s-au ambiționat să se vaccineze, rămân pe bancă. Ăsta e fotbalul nostru la nivel de club. Primari care aprobă tactica echipei și patroni care ocupă jumătate din funcțiile din organigramă. Vorba vine organigramă, nu există așa ceva. Dacă era să fiu eu, de exemplu, să vă lase pe mine să rezolv treaba cu COVID, în 3-4 luni de zile era rezolvată treaba COVID-ului. A rezolvat, da, a pierdut puncte, campionate, bani, s-a făcut de râs cu echipe din Kazahstan din cauza COVID-ului. Liga profesionistă de amatori. Cam asta e organizarea la noi. Echipele din Kazahstan se roagă să pice cu FCSB, da? Sacrifică o oaie la asfințit ca să joace în turul al 8-lea preliminar cu deal de FC Otopeni și Avântul Băldana. Și peste toate astea, moți, fotbalul este dirijat de niște conducători absenți, habarniști, narcisiști. Președintele federației trăiește într-o bulă așa, la costum, frumos, uns cu toate gelurile. Imaginea, mamă, este impecabilă. Ambalajul e de acolo, tati, de pe raftul de sus, cum se spune. Ce vorbești, mă? Cred că șefii federațiilor din Olanda sau Germania se dau la o parte când trece delegația noastră. Feriți-vă, bă, că trec inventatorii fotbalului, da? Oameni buni, e caragios. Șeful Federației Române trăiește să fie lăudat, să îi se spună zilnic cât de frumos și cât de bun e el. Da, are un aparat de laude pe care îl alimentează cu atenții și care îl votează în unanimitate. N-ai cum, n-ai cum, rezultatele sunt puțin peste zero. Trăiești din amintirea unui turneu final de juniori din 2019, dar iei toate voturile la alegeri. Cum vine asta? E clar ce e acolo, nu? Oameni cu drept de vot sunt atât de amărâți încât se vând pe două minci un grătar sau, nu știu, vreo deplasare undeva. Președinții de AJF-uri, șefuții de la fotbalul feminin umflat artificial de la an la an, oamenii ăștia au fotbalul românesc în mână. Ce să producă un asemenea sistem? Produce un fotbal în care unul ca Becali pare un Bill Gates, iar jucătorii care ajung la echipa lui au impresia că l-au apucat pe Dumnezeu de piciorul de șut. Amin. I-a bulversat! I-a răscolit!